4 ώρες τσίντσι. Πέτε. Πας πριγίνεις. Γίνεις. Τι. Σκυρέμ. 069 dau. Da, poi avanti. 5 ori dau. Zați. Si dau. Dau sprijiniți. Dau sprații. Dau sprații. Avanti, ce minutul ești? Feo. 3 ori 4. Dau sprați. Când dau și nu το κρατώ. 3 ori dau 6. Și nu το κρατούμενο 7. Bun. Adunile doar, să vedem ce faci. Ωραία. Optusciuti, 40. Da. Fai căruție doar. Este dreaptă. Stiavut kjolas. Da. 6 ori 8. 56. 54. Nu, i-am înduiat gini. Câte faci? Aflu, nu arăt, aflu. Ah, 48. Nu le țin minte chini. Ore. 48. Dau sprați. Unde se dau 3. Scrie. Ia uite. 8. Optu și 4 câte faci? 8 și 4 faci se dau sprați. Unde se dau faci 3 și mi dăm 3. Este bun alaltă. 4 ori dau 8. Τώρα φύτσαμε. Nu, sfați πρώτα είστε κουτούτι δικησούκα. Ναι, στην απόя είστε Στα πω, ναι, φιτσέστηνη. Nu όμως κοαείστε. Α, είστε, ο φιτσές κοατσά. Dau cu patru fițe. Dau 4. 4 faci, ți. Dau ori une dau. Dau ori dau. Dau, de ce? Mă curchim înapoi de curchit acolo. Cu care își faci doar? Cu zero. Cum cu Icvera, Cristina? A este, nu, și faci cu 4, cu dau și cu 1. A este numărul fițești. Alandă, nu și faci. Ane. Dau ori 4. Zații? Nu. Care te faci? Dau ori 4 faci 8. Acum scriem așa, nu scriem suma landă? Ne, asta mă gândesc. Dau ori dau. Faci 4. Și eu dau ori une dau. Adună-le doar. Stiavul. 8 și mi dă 8. 4 și 8. 4 și 8 dau. Scrie dau și nu te credem. Dau și 4. 6 și nu te credem, 7. Dau și mi dă, dau. Ora. Arată. Ia vede, Dora, îndreaptă, Dora. Fai căruție de brighios. 1 se dau, 3 și 4.
7. Dau și dau 4. 7 ori 4 faci 8 prăjiniți. 8 prăjiniți. Dau și 8 giați. 1 se miden 1. Bravo. Dau 7 8 9. Se dau 11. 1 și 1 dau. 8 greșești. Și 8 Cât faci? giați. Ia numărele din nou. 1 se miden 1. Mere, Cristina, zații ne fac tute, este. Ia lunele înapoi. Dau și 7. Dau și 7. Faci. Dau și 7. Now. Se dau 11. 11. Și 8? No. 19. 19. Giați. No. Bun. Bună, stai. Alantă. Alantă, nu buriși? Patru ori 5 înscrie 0 se dau tăcătul. 5 ori 5 15 se dau 17. Scriu 7 se dau tăcătul. 5 ori dau giați. Se dau tăcătul 12. Bravo. Scrie. Am numărul tău. Are 3 ori 4 dau sprați. Scrie dau și 1 tăcătul. 3 ori 5 sprați și 1 tăcătul 6 sprați. Doar ce-am negă 1 tăcătul. Se zice. 3 ori dau 6, 1 tăcătul 7. Bravo. Miden. 7 se dau 9. Dau 6, 8 și 1 7, 8. Bravo. Căruții de brighios, vezi, ăsta e dreaptă. Ăla e și șeful acolo. Dau și 5, 7 și 4. Un sprați, mâine, că Da, 1 și 1 dau. Și am una ciudie. nu voi ciudi, doar a fuți că ți-ai creat de Cristina. Nu, fuți eu, că ți-ai creat de Cristina, fuți. Ela, Dați-mă la tine și mută la lucru, fuți, Gheorghe, fuți. Bravo. 3 și 5, 8. Dau ori 8. 6 sprați. 1 și 6, 7. E bună? Ufțești? Nu, feciunica. Are 8 și 8, 6 sprați. Și 9. Ia-ți vedu sofleța. Ce scris? Ghiniu, feci. Haide, bravo, mă las, chei tuturor, haide.